Ces mythes sont aussi très présents aceste mituri sunt de dans asemenea prezente les cartes de l'ancien tarot de Marseille. cărțile vechiului tarot de Marsilia. Et c'est ce lien que je voudrais vous montrer Iar aceasta este legătura pe care entre, să o arăt d'une part, la série Game of Thrones, între, pe de o parte, serialul Game of Thrones, les mythologies du monde mitologia lumii et les arcanes de și tarot. arcanele de tarot. On va essayer, O să încercăm. car Pentru că c'est une aventure assez énorme. este vorba de o aventură enormă. Alors je vous propose donc, dans un premier temps, Vă propun, într-un prim timp, de regarder quelques arcanes. să privim câteva arcane. On va commencer par la 13, O să începem cu arcana 13 et de deviner și să ghicim la dynamique dinamica qui se care cache derrière ces se arcanes ascunde în spatele acestei arcane, en lien avec, avec la série Game of Thrones. serialul Game of Thrones. Alors, voici le plus étonnant Iată cea mai surprinzătoare des arcanes du tarot dintre arcanele de tarot Marseille. din tarotul de Marsilia. Très étonnant parce que Surprinzător pentru că dans les cartes de tarot, il y en a 78, în carțile de tarot avem 78, elles sont numérotées sunt numerotate et elles portent un nom. și poartă un nume. 6, l'amoureux, 6 este 7, îndrăgostitul, le chariot, 7 este 15, le caleaș, diable. 15 este diavolul. Et puis il y avait une carte un peu Există o particulière carte un pic mai specială qui porte un nombre, care poartă un număr, mais qui ne porte pas de nom. dar nu are nume. Alors on ne sait pas comment l'appeler. Nu știm cum să... Donc on ne peut pas dire le nom. Cea a cărui nume nu putem să-l pronunțăm. Ça vous rappelle peut-être quelque chose, Vă non? amintește poate ceva? Celui dont il ne faut pas prononcer le nom. Cel al cărui nume nu putem să-l pronunțăm. Un autre roman Alt fantasy roman de Harry Potter, Harry Potter, que l'on pourrait aussi analyser du point de vue des archétypes. L-am putea să-l analizăm de asemenea din punct de vedere al arhetipurilor. Mais ceci est une autre histoire qui sera racontée une autre fois. Este o altă poveste pe care o voi povesti altă dată. Donc, la Deci, première chose qui nous frappe primul lucru care ne impresionează quand on regarde ce squelette, atunci când privim acest schelet c'est qu'il n'a pas de nom. este faptul că nu are nume. Que donc, Că nici la proposition qui est faite par cette carte dans le tarot, propunerea pe care ne face această carte de tarot dans le processus thérapeutique, într-un proces terapeutic c'est este de savoir comment on s'appelle. să știm cum ne numim. C'est de travailler l'identité. Este a lucra cu identitatea. C'est intéressant parce que Este interesant pentru că cette image représente aussi această imagine une idée reprezintă de transformation. ideea de transformare, Elle a la valeur 13, are valoarea qui est le 13, nombre des transformations. care este numărul transformărilor. Ce n'est pas le seul. Nu este Il singur. y a d'autres nombres qui Mai symbolisent la există și transformation. alte numere care, Le 8, par care exemple. Mais exprimă bon. transformarea. De Da. exemplu, 8. Et ce 13 nous montre le changement de cycle, Acest 13 ne arată, la renaissance. ne arată schimbările de cicluri, renașterea. Je me souviens un poème de Gérard de Nerval. Îmi amintesc de un poem de Gerald de Nerval. La 13 revient, c'est encore la première. A 13 revine este din nou prima. Donc, on voit bien dans cette carte În această carte, à la fois la notion de transformation, noțiunea de transformare, de de renaissance renaștere et d'identité. și identitate. Et il y a un personnage Există un personaj dans la série în serial qui s'appelle care se numește Jaqen Haggart. Jaqen. Jaqen. Personnage très étonnant Personaj impresionant parce que pentru că il ne parle jamais de lui à la troisième. Il parle toujours de lui à la troisième personne du singulier. pentru că vorbește întotdeauna despre el la a treia persoană singulară. Il ne dit jamais je. Nu spune niciodată eu. Quand il parle de lui, il Când dit vorbește de cet el, homme. spune acest bărbat. Et quand il parle d'une femme, Când il vorbește dira de o cette femeie, femme. spune această femeie. pas de prénom, Nu are prenume. pas de nom, Nu are nume. pas de jeu, N-are joc. pas de jeu. Non, de N-are eu. N-are eu. JE. D'ailleurs, une de ses phrases préférées, Una dintre frazele preferate, quand on lui demande qui il est, când îl întrebăm il cine este, répond A man is no one. răspunde un om este nimeni. Donc, Bărbat este nimeni.
cet homme n'a pas d'ego. Il n'a pas d'ego, nu are ego. mais il a le Nu pouvoir are ego, însă are, de prendre tous les égos qu'il veut, are puterea să ia orice ego dorește. car son visage peut se métamorphoser. Pentru că chipul său poate să se metamorfozeze. Să se schimbe. Et un des rôles de ce personnage dans le film, Unul dintre rolurile acestui personaj în film dans le roman bien sûr, și în roman, c'est bineînțeles, d'initier Arya Stark este acela de a o iniția pe Arya Stark à devenir personne, să devină nimeni, c'est-à-dire quelqu'un, adică cineva, à se défaire totalement de son identité, să se lepede cu totul de identitatea sa pour trouver son identité. pentru a-și găsi identitatea. Et cela se fait par l'initiation. Aceasta se face printr-un proces de inițiere. Je ne sais pas, je ne suis pas un spécialiste, Nu sunt un specialist, mais însă Matei, ça ne ressemblerait pas un petit peu à quelque chose de l'ordre du processus nu d'individuation? mi se pare că ar semăna cu procesul de individuație. Hein, ce chemin transpersonnel, Această cale către transpersonal. individuation. Individuare, individuație. L'arcane 13 Arcana représente à la fois la mort, reprezintă pe de o parte la moartea, renaissance renașterea et l'initiation și inițierea pour quitter la personnalité a părăsi personalitatea, et contacter l'être. a intra în contact cu ființa. Ne devenir personne, c'est devenir quelqu'un. A deveni nimeni înseamnă a deveni cineva. Valar Morghulis. Valar Doeris. Vous observerez Observați sur la hanche du personnage pe gleza personajului un blason. un blazon. Donc on est bien Deci suntem dans în la tradition de l'identité, le blason. tradiția identității, blazonul. Dis-moi ton blason et je te dirai qui tu es. Ce blazon ai și îți voi spune cine ești. Qui tu es vraiment, Cine ești cu adevărat. derrière les apparences. În spatele aparențelor. C'est un squelette. Este un schelet. Vous savez que le mot squelette, Știți că cuvântul schelet, le mot escalade cuvântul escaladă et le mot école și cuvântul școală ont la même au origine, aceeași origine. la même étymologie. C'est la même chose. Etimologic este același lucru. C'est-à-dire Adică évoluer a evolua à travers la transformation prin transformare qui nous conduit à care notre ne essentiel. conduce către esențialul nostru. Voilà la véritable école de la vie. Adevărata școală a vieții. Je pense à ce que disait le philosophe Montaigne. Mă gândesc la ce spunea Montaigne, filozoful Montaigne. Philosopher, c'est apprendre à mourir. A filozofa înseamnă a învăța să mori. Vous verrez d'ailleurs Veți que vedea, de altfel, la colonne vertébrale du personnage coloana vertebrală a personajului est un épi de blé. este un spic de grâu. Et l'épi de blé est un grand symbole de Este renaissance. un simbol al renașterii. D'ailleurs, il y a un célèbre passage dans la Bible. Există Hein. chiar și în Biblie un pasaj celebru. Si le grain demeure, Dacă grâul moare, si le grain demeure, il n'y a pas de vie possible. dacă grâul nu moare, nu avem posibilitatea de a vieși. Donc, au premier degré, on pourrait aussi dire au premier degré Putem să spunem într-un sens que prima, cette carte représente les morts vivants carte reprezintă morții vii, et qui sont très nombreux dans la care série. în serial sunt numeroși, Et puis aussi toutes les situations de mort et de renaissance. situațiile de moarte și de renaștere. Alors comment vous dire ça sans spoiler? Să vă spun asta fără spoiler. On a déjà eu un spoiler avec le film. Daenerys, Daenerys, Jon Snow, Jon Snow, Arya Stark Arya Stark et d'autres encore și alții sont des personnages qui deviennent ce qu'ils sont vraiment care devin ceea ce sunt cu adevărat à travers une mort et une renaissance. Printr-o moarte și printr-o renaștere. Transformation symbolique en tout cas. Transformare simbolică în orice caz. D'ailleurs, De altfel, le personnage de Jon Snow, personajul lui Jon Snow il n'a pas de nom. Hein. nu are nume. Snow, c'est pas un nom, Snow nu este un nume. c'est un nom générique Este un nume generic. pour les bâtards. Dat bastardzilor. Je repense à un autre personnage qui s'appelle Mă Snow, gândesc la un alt personaj care se numește Snow. Ramsay Bolton.
Don't be afraid, Claudia. Il s'appelle Snow, lui aussi. Și el se numește Snow. Et il est assez doué pour Este permettre à un autre personnage desesperat pentru a permite unui alt personaj qui s'appelle Theon care se numește Greyjoy Theon Greyjoy de devenir aussi quelqu'un d'autre. devină altcineva. Puisque lui qu'on appelait Theon, Cel care era Theon, Theon c'est Dieu, Theon excusez-moi, este Dumnezeu, scuzați-mă, da. eh bien s'appelle Rick. Se numește Rick, putoare. Donc là aussi nous avons une dissociation de la personnalité incroyable. Il y a aussi dans la série une fraternité qui s'appelle la fraternité sans bannière. Sorte de Robin des Bois qui rend justice aux pauvres en volant aux riches. C'est Robin des Bois. Et qui n'obéissent à aucune couronne. D'ailleurs, Lord Beric, qui fait partie de cette communauté, est mort et rené plusieurs fois. Combien de fois? 5 fois. On voit encore ici l'arcane 13. Cet arcane qui fait le lien entre identité et renaissance. Renaissance.